Always when you fight in your own country, the fight will be a little bit more pressure, but mai multă presiune pentru mine pentru că lupt în Olanda, în țara mea. Tomorrow is the big day, and este o zi mare pentru mine. It took 4 years, and I'm very positive about my return, you know, and sunt pozitiv, gândesc pozitiv pentru reîntoarcerea mea aici în Olanda. N-am mai luptat aici de 2 ani. I cannot wait until tomorrow. Tomorrow everything nu is mai am possible. răbdare până mâine. It can be over in 3 rounds. Personally, I just want to have a great fight, and we'll see what's going to happen. I have a good feeling that it's going to be a superb fight, and it's going to be my night, you know, and sper să fie noaptea mea, va fi o luptă superioară. Vreau ca oamenii să se bucure, să savureze. Voi fi din nou spectaculos. Fac ceea ce știu să fac, voi încerca să ridic spectatorii în picioare. Deci promite dată spectacol Badr Hari în fața lui Semmy Schilt, care tupeu în continuare. Da, are tupeu și cred că are și șanse. Îl prinde, să-i spune pe Semmy Schilt într-un moment nu foarte bun al carierei sale. No back fist, no spinning back fist, no elbows, no head ducks, no cleansing. Auf de Mike Mom, break is break, stop, y'all, okay? Dan wees je goed fight, shake hands and once the back. Câteva dintre loviturile interzise au fost reamintite celor 2 luptători, nu au voie să lovească cu coatele, nu au voie să lovească cu dosul din întoarcere, nu au voie să lovească în coloană și la ceafă. Iată ciocnirea campionilor, Semmy Schilt pe dreapta, Badr Hari, oponentul său. Începe tare Badr Hari, se duce la bătaie peste Semmy Schilt. Câte răutate în priviri pentru Badr Hari, sunt abia la începutul partidei și vrea să termine Semmy Schilt. Nu se așteptă la asemenea reacții. Coșeu de dreapta! Incredibil! Ce-am spus? E noaptea surprizelor, nu? Incredibil! Uimitor, suntem de-abia minutul 2 și 20 din prima repriză și era să ducă luna visă lui Semmy Schilt, a avut noroc, s-a ținut de cord, a fost numărat. Încă nu-i timpul pierdut și dacă... Stânga-dreapta cade Semmy Schilt pentru a 2-a oră în prima repriză. Publicul este în delir, incredibil ce face Badr Hari, îl tăvălește pe Semmy Schilt. Și-a câștigat. S-a terminat partida înainte de a începe și de a ne încălzi. Păcat, Badr Hari nu a avut răbdare deloc cu Semmy Schilt. Exact ce am spus, este omul, să spunem, omul contrastelor. Eu mă bucur foarte mult că a reușit să-l detroneze, pentru că, sincer, asta prea mult timp acolo a fost. Da, un knockout rapid, în 30 de secunde, iată, Semmy Schilt nu înțelege ce i s-a întâmplat, îi se explică de la colț unde a greșit. Iată, Badr Hari a promis că face spectacol și l-a terminat pe Semmy Schilt în 30 de secunde. Păcat, s-a terminat mult prea repede această luptă. Se pare că Semmy Schilt Nu, chiar a fost surprins de agresivitate și de răutatea lui Badr Hari. Nu s-a așteptat, deja se vede clar că el ar fi fost probabil s-ar fi gândit că va fi un meci de anduranță, să spunem, dar uite că până la urmă și mulți se prăvălesc. Cel mai spectaculos knockout din această seară, meciul pentru titlul mondial, Badr Hari l-a umilit pe Semmy Schilt, nu i-au trebuit decât 30 de secunde ca să termine această partidă, despre care știau că va avea loc încă din ianuarie. Iată cât a așteptat Badr Hari acest meci. Semmy Schilt încă nu vine să creadă, parcă nici n-a urcat în ring pentru acest meci. Întrebarea este, a fost acolo în timpul meciului, că nu ne-a dat seama. Ai avut dreptate, Cătălin, ai pariat din nou pe luptătorul câștigător. Deci se pare că am mult la campion, nu?
Toții susținătorii lui Badr Hari iată, au nevălit în ring pentru a-și îmbrățișa idolul. Dacă ești puțin atent la semi-shield, încă este groghi, nu și-a revenit. And prize giving is by Mr. Simon Rudd, CEO of European Fighting Network. Ladies and gentlemen, Probabil omul din ring este tatălui Badr Hari. Titlul de campion mondial îi va fi oferit marocanului de către Simon Rudd, omul care a inventat acest circuit. Iată, Badr Hari își savurează momentul de glorie. Campion mondial, marocanul Badr Hari l-a umilit în mai puțin de 30 de secunde pe semi-shield. Bucurie fără margini pentru stafful marocanului, care iată la numai 24 de ani a reușit să-l detroneze pe semi-shield. Simon Rudd în stânga și tatălui Badr Hari. Aceasta a fost gala de la Amsterdam, în care Daniel Ghiță l-a învins și el prin knockout pe cehul Thomas Hron. Am avut meciuri spectaculoase, un knockout pe care nu-l vom uita. Iată, Badr Hari l-a terminat pe semi-shield. Aceasta a fost gala It's Showtime de la Amsterdam. Cătălin Zmărândescu și Costi Prună, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți pe Antena 1. Absolutely exhilarating performance, a knockout and a half, power in both hands. Badr Hari, superstar again. ladies and gentlemen, thank you very much Another fantastic for coming down here to the Amsterdam Arena for the It's Showtime I've been Vinny Shorman. This has been Kieran Kettle. Thanks for watching. Don't forget, coming up very soon, more shows from It's We hope you had Showtime. an exciting Thanks very evening. much. And I know we did. Thank you very much for coming down here. Drive safely home.